Dragi prieteni, bine v-am regăsit în nou episod pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să faceți să meargă orice mașină, chiar orice mașină, pe două roți. Deci eu am încercat chiar pe toate, merge de fapt pe toate. Uitați, o să vă arăt și cum să faceți aici așa, ca să apare fără capotă, deci stați așa un pic. Vedeți? Puneți voi capota asta, stați un pic, apare asta, da? Dați ok. Și acum dați așa, dați repede, dați de mai multe ori pe ea și apăsați-vă aici ca să ieșiți. Și vedeți că nu mai are capota. Și aici suspensia, dați reset să vedeți un pic. Și dați aici, în geamul de spate, fix acolo trebuie să fie. Și hai să vă arăt, stați așa, să punem și de poliție. Așa. Să vă arăt cum merge și eu o să vă mai arăt cu mai multe. Stați un pic. Dacă merge cam unde. Deci uitați-vă. Uitați. Nu trebuie să pui aici să accelerați și să dați așa. Uitați, puneți pe 0 și dați pe accelerație să meargă înainte. Vedeți că merge. Așa, să vă arăt cu alta. O să vă arăt cu un F90 oceanic. Hai să vedem acum, să ne dă înapoi în meniu. Uitați, a venit pe două roți. Am testat asta și pe X6, dar acum l-am UFO și nu mai pot să-i fac să meargă pe două roți. Dacă mă urmăriți pe TikTok, o să vedeți acolo cum am arătat. Și tot așa trebuie, uitați, suspensia, tot aici, uitați așa. Vedeți? Tot aici și așa tot la X6, dacă nu-l aveți, UFO. Să pune suspensia, nu știu cum se cheamă asta, așa. Dar aici, vedeți, dau reset. Eu din nou aici. Acum să vedem. Dacă vreți să fac giveaway-uri ca să dăm 3-4 sau 3 F90 oceanic, scrieți în comentarii. Dacă ziceți voi să fac, o să fac. Vă dau așa o privire cum este el. Uitați. Uitați ce e de șmecher, fraților mei, îmi place la nebunie. Uitați-vă. Este Marșelomul. Așa, nu pot să zic eu cum se zice, cum se cheamă Marșelom, cumva așa ceva. Uitați, e bombă rău mașina. Uitați așa, stau și... Uitați. Nu fac eu nimic, nu... Și că fac eu ceva, uitați, vedeți? Fața în sus sunt, uitați așa. Vedeți? Dacă vreți să dau 3 F90-uri oceanic la giveaway, spuneți voi și o să aleg 3 dintre voi. Puteți să-mi dați mesaj pe Instagram, o să pun Instagram în descriere. Hai să vă mai arăt cu una. Vă spun eu că merge la toate mașinile, am încercat pe toate și toate mi-au mers. Tot ce trebuie să faceți e foarte ușor, nu vă trebuie gearbox, nu vă trebuie nimic. Ați așa să vă arăt pe altceva. Stați un pic pe aici, să vedem ce am eu. Uite, vă arăt pe asta. Asta de aici. Am stricat-o. Uitați, Maria, suspensia, acolo trebuie să aia, da? Mai aici, să vedem dacă merge. Și dăm un pic și suspensia asta, dacă trebuie. Știți? Aici, single player. Și după, dacă nu merge, doi reset la suspensii, dăm reset, poate că de aia. Am avut cromo pe asta și da, am stricat cromul. Dar eu sunt sigur că o să meargă.
Nu merge. Păcat. Eram sigur că nu o să meargă pe asta. Ia stai un pic. Vedem noi. Scuzați-mă un pic. Că am spus că meargă pe toți, dar asta nu știam, că nu am probat-o încă. Dar să vedem. Unde am umblat eu aici, dăm reset. Oh, era aia. Uite așa. Ar trebui să meargă. Înainte am pus eu suspensiile, cred, și de aia nu mai mergea. Dar trebuie să meargă neapărat. Așa știu, că la toate. Înainte la asta mergea. Nu știu, cred că a pățit ceva. Uitați cromă, vedeți? Uitați cromă. Nu merge, o să vă arătăm cu altceva. Să spuneți în comentarii dacă vreți să facem giveaway cu F90 Oceanic și de poliție. Uitați și asta, n-are capotă. Uitați. Asta e UFO. Asta e UFO. Hai să încercăm pe asta, dar nu cred. Oricum mașinile astea știu unde sunt aici suspensii, cred că merge. Nu știu, dăm suspensia un pic, dăm reset. Nu, și asta. Dăm la maxim, să vedem. Așa, da. Să sperăm că meargă. Hai, are 2011, ar trebui să meargă. Cred că de aia nu a mers aia când are 2011. Hai să vedem. Hai, bă. Hai, te rog eu. Nu merge, bă. Dar nu știu, mașinile astea vechi nu prea merg, vedeți? Ați văzut că celelalte mai noi merg. Stai că o să încercăm pe Toyota, cea nouă. Aia ar trebui să meargă neapărat, dacă nu asta e închide video. Și să spuneți voi, dacă vreți să dăm 3 F90 Oceanic. Cam așa, nici asta cred că nu o să meargă. Uitați, stați așa să spun aici, uitați. Deci, sunt unele dintre ele care nu merge. Vă zic eu, asta nu merge. Cercăm pe altceva. Asta cu siguranță. Asta merge. Asta merge, da. Am încercat eu. Să vă pun TikTok-ul meu în descriere. Să-mi dați și voi acolo un follow pe TikTok. Să ajungem la 150 de follow-uri. Hai să vedem. Poate dăm giveaway contul. Uitați, deci, stați așa. Uitați acum cum pleacă. Uitați-vă. Deci merge pe orice mașină din ăștia un pic mai noi și vechi așa între. Stai o țărani, o țărani. Să vedem noi. Așa. Să vă arăt și TikTok-ul meu. Și Instagram-ul. Stați așa. TikTok. Să vă arăt că am spus fac tutorial. Aici. Uitați-vă. Sergiu Popovici, asta e poza mea de profil. Și asta e. Stai, bă, uitați. Vedeți? Aici dați și voi acolo inimă. Uitați-vă cum merge, stați, așa. Pui un video pe TikTok, ești frumoasă foc, uite-te iubitul tău, mai bine de bloc, eu cu Renato le dăm foc, n-avem timp de șoc, vreau să te duc în Miami, nu te țin la bloc, pui un video pe TikTok, l-am avut pitbull, acum vă arăt cum e. Mai bine de bloc, eu cu Renato, uitați cum a plecat. N-avem timp de șoc, vreau să te duc în Miami. Sincer, îmi pare rău că am luat ăsta.
pic că vă arăt și Instagram. Pare rău că am luat ăsta, sincer, o să vorbesc cu un prieten de-al meu ca să îmi dea că greșeală. Na, uitați cum stă, uitați ăsta. Umbrăm la suspensii pentru voi. Nu știu ce să zic, mă mai gândesc. Dar pentru tutorial cred că o să arăt. Chiar dacă nu strâng inimile, asta e. Dar nu știu, mama m-aș apăsa acolo un pic. Știi, ca să... Pentru voi, ca să... Deci cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Sergiu, să nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă sunteți noi și să spuneți în comentarii dacă vreți să dau J-ul 90 Oceanic. Stați un pic să vă arăt și ăsta, Instagramul. Deci, Instagramul meu este acesta. Sergiu Popovici, tot așa. Deci, cam atât a fost și cu acest episod. Pa, pa!